domnul polițist, vă rog frumos, numai puțin, vă rog frumos. Vă rog frumos, de ce mi-ați... Domne, opriți puțin, opriți, nu, opriți, pentru ce îmi rețineți mie permisul? Vreau să știu și eu, băgați, da, uitați, după ce motiv? Uitați, doamnă, cum îl cătușează! Uitați-vă ce abuzuri face! Uite, domnule, l-a prins în regulă polițistul de la Răduiești și face abuzuri. Le-a luat permisul, i-a luat toate alea și face abuzuri. Să fie clar. Hai că facem reclamație, zău. Reclamație de nu faci. Îl iei, l-ai amenințat, l-ai strâns de gât. I-ai rupt mâinile de la încătușat. Așa. Handău. La Răduiești în Gărâle. Handău.